În primul rând, această expresie de pământ plat este una care este eronată, suprafața pământului având elemente de relief destul de înalte încât să putem afirma că pământul este plat. Scriptura nu vorbește de un pământ plat, dar descrie un pământ altfel decât este explicat în cultura de mainstream, în special de la secolele 15-16 încoace. Scriptura vorbește clar despre un pământ care nu se mișcă, este staționar, în foarte multe versete. 1 Cronici, capitolul 16, versetul 30. Tot pământul se tremure înaintea lui. Lumea stă neclintită și nu poate fi clătinată. Psalmi, capitolul 93. Domnul împărățește îmbrăcat în maiestate. Domnul este îmbrăcat și încins cu putere. De aceea lumea este întărită și nu se clatină. Psalmi, capitolul 96, versetul 10. Spuneți printre neamuri, Domnul împărățește. De aceea lumea stă neclintită și nu poate fi clătinată. El va judeca popoarele cu nepărtinire. Iar acest pământ care nu se poate mișca este pus pe fundații. 1 Samuel, capitolul 2, versetul 8. El ridică din praf pe cel sărac și din grămada de cenușă îl înalță pe cel nevoiaș, ca să-i așeze la un loc cu nobilii și ca să le dea drept moștenire un tron acoperit cu slavă, căci ai Domnului sunt stâlpii pământului și pe ei a așezat el lumea. Psalmi, capitolul 18, versetul 15. La mustrarea ta, Doamne, la suflarea nărilor tale, s-au văzut albiile apelor și s-au descoperit temeliile lumii. Psalmi, capitolul 104, versetul 5. Tu ai statornicit pământul pe temeliile lui, ca să nu se clatine niciodată. Singurul verset care este folosit pentru a propune ideea cum că pământul este o sferă, îl regăsim în Isaia, capitolul 40, versetul 22. El este cel ce șade deasupra cercului pământului, ai căror locuitori par niște lăcuste. El este cel ce întinde cerurile ca pe un baldachin și le desfășoară ca pe un cort de locuit. Lucru contrazis de versetul Isaia, capitolul 22, versetul 18. Te va înfășura strâns și te va arunca ca pe o minge într-o țară întinsă, acolo vei muri și acolo îți vor rămâne carele tale frumoase, tu rușinea palatului stăpânului tău. Unde vedem că există termenul de minge, sferă, dar care nu a fost folosit în contextul descrierii pământului. Ideile cum că pământul ar fi o sferă încep să apară în Grecia antică, în secolul 5, înainte de Hristos, prin Empedocles și Anaxagoras, care ajung la această concluzie după o eclipsă de lună. În secolul 4 înainte de Hristos, filozoful grec Aristotel descrie un univers geocentric în care pământul sferic este în centrul acestuia, iar corpurile cerești sunt amplasate în jurul acestuia. Apoi, în secolul 3 înainte de Hristos, aproximativ anul 240, Eratostene a folosit o metodă de calcul pentru a aproxima circumferința pământului, utilizând umbrele redate în Alexandria și Asuan de niște elemente. Acest experiment este unul eronat, diferențele mărimii umbrelor putând fi evidență și în cazul unui pământ care nu este sferic. Eratostene plecase deja de la concluzia că pământul este sferă, ceea ce este eronat. În secolul 2 înainte de Hristos, Claudius Ptolemeus, matematician și astronom romano-egiptean, a descris un model bazat pe cunoștințele aristoteliene, în care planetele și restul universului orbitează un pământ staționar în orbite circulare. Sărim în secolul 15, în 1543, preotul și prelatul catolic Nicolaus Copernic a adaptat modelul Maraga al lui Ibn al-Shatir la cerințele modelului heliocentric al lui Aristarchus, de unde a susținut ideea că pământul nu este în centrul universului. În 1576, Thomas Diggs a popularizat în Anglia ideile lui Copernic și a susținut ideea unui număr de stele infinit. În 1584, fost preot catolic, Giordano Bruno a susținut ideea că nici măcar sistemul solar nu este în centrul universului, ci doar o stea dintr-o multitudine. În 1588, astronomul danez Tycho Brahe a emis o teorie de compromis, după care pământul rămâne nemișcat în timp ce planetele se mișcă în jurul Soarelui,
care la rândul lui înconjoară Pământul. În 1605, Johannes Kepler, cu studii în teologie la Universitatea din Tübingen, a susținut ideea orbitelor eliptice în defavoarea celor circulare. În 1610, Galileo Galilei a publicat o descriere a observațiilor sale telescopice asupra sateliților lui Jupiter, folosindu-și observațiile ca argument în favoarea teoriei copernicane heliocentrice a Universului ca alternativă la teoriile geocentrice dominante de origine ptolemaică și aristoteliană. Biserica Catolică a condamnat heliocentrismul ca fiind fals și contrar Scripturii în februarie 1616, iar Galileu a fost avertizat să abandoneze susținerea sa, ceea ce a promis să facă. În februarie 1616, un comitet consultativ teologic special a stabilit că teoria heliocentrică contrazice credința catolică. În ceea ce privește afirmația conform căreia soarele se află nemișcat în centrul lumii, comitetul a stabilit că acesta este filozofic, adică științific, nebun și absurd și este considerat erezie oficială, deoarece contrazice în mod explicit sensul Scripturii în multe locuri, în ceea ce privește semnificația verbală a cuvintelor și în ceea ce privește interpretarea și înțelegerea acceptată a părinților biserici și a doctorilor în teologie. Afirmația că Pământul se învârte în jurul Soarelui a fost considerată doar o greșeală de credință. În anul 1666, Isaac Newton a făcut invenții și descoperiri revoluționar în calcul, mișcare, optică și gravitație. Ca atare a fost numit mai târziu Annus Mirabilis al lui Isaac Newton. În acest an se presupune că Isaac Newton a observat un măr căzând dintr-un copac și, în orice caz, s-a lovit de legea gravitației universale, mărul lui Newton. Cred că nu are rost să comentăm cifra anului în care se pare că a făcut descoperiri Newton sau povestea mărului care face referire la întâmplarea din grădina Edenului. Deși toate culturile antice au văzut cosmologia Universului ca fiind Pământul în centrul Universului și acesta având o formă mai degrabă plată decât sferică, iar Scriptura descrie acest univers din cele mai vechi timpuri, de la începuturi, așa zisa știință, care nu este altceva decât ocultism, o religie, a împins ideile contrare Scripturii pentru a o discredita. Aceste atacuri au continuat prin Charles Darwin în 1859, care a publicat despre originea speciilor, făcând referire la o altă origine a omului decât cea menționată în Scriptură, iar în 1927, preotul belgian romano-catolic Georges Lemaître a adus conceptul de Big Bang, în care totul a venit în existență din nimic. Ce s-a schimbat? Textele biblice sunt aceleași din cele mai vechi timpuri, ele au fost confirmate și prin manuscrisele de la Marea Moartă. Sigur că sunt idei cum că Scriptura a fost scrisă de om și omul nu știa atunci, dar această idee este total falsă. Scriptura este într-adevăr scrisă de mâna omului, dar inspirată de Dumnezeu și Duhul Sfânt. Cuvântul lui Dumnezeu este perfect, rafinat de 7 ori. Psalmi, capitolul 12, versetul 6. Cuvintele Domnului sunt cuvinte curate, un argint lămurit în cuptor de pământ și curățit de 7 ori. Și acesta este etern. Psalmi, capitolul 119, versetul 89. Cuvântul Tău, Doamne, dăinuie pe vecie în ceruri. Isaia, capitolul 40, versetul 8. Iarba se usucă, iar floarea cade, însă cuvântul Dumnezeului nostru rămâne pe vecie. Matei, capitolul 24, versetul 35. Cerul și pământul vor trece, însă cuvintele mele nu vor trece. Astfel încât putem să avem siguranța că acesta nu se schimbă, este etern, perfect și ne putem baza pe el. Pe ce nu ne putem baza este pe părerea omului care din cele mai vechi timpuri a încercat să atace cuvântul lui, punându-l la îndoială. Cuvântul lui nu s-a schimbat și nu o să se schimbe. Dacă la 1616 Biserica Catolică condamna heliocentrismul ca fiind erezie, ulterior și-a schimbat părerea adoptând părerile omului și nu cuvântul lui Dumnezeu, care este clar.
În ciuda jocului de fum și oglinzi, chiar din ultimul secol, în care s-a încercat dovedirea teoriei sistemului solar, cum ar fi așa zisă aselenizare din 1969 cu minimă tehnologie, care acum este imposibil de replicat, adevărul este că fără a menționa guvern și instituțiile lui, nu poți dovedi forma și structura Pământului. Noi alegem să credem în cuvântul lui Dumnezeu și să-l luăm ca atare, astfel dacă în Iosua, capitolul 10, versetul 13, este o întâmplare în care soarele a rămas nemișcat sau că stelele sunt descrise ca entități, asta credem. Soarele a rămas nemișcat, iar luna s-a oprit până când poporul s-a răzbunat pe dușmanii lui. Nu este scris lucrul acesta și în cartea lui Iașar? Soarele a rămas nemișcat în mijlocul cerului și nu s-a grăbit să apună timp de aproape o zi. O întâmplare care nu poate fi explicată adoptând teoriile heliocentristă și evoluționistă. Alte probleme legate de descrierea cerurilor revine și la noțiunea de stele, pentru care textele biblice le indică drept entități. Judecători, capitolul 5, versetul 20. Stelele din ceruri s-au luptat din cărările lor cu Sisera. Psalmii, capitolul 147, versetul 4. El socotește numărul stelelor și le cheamă pe nume pe toate. Apocalipsa, capitolul 1, versetul 20. Cât despre misterul celor șapte stele pe care le-ai văzut în mâna mea dreaptă și a celor șapte sfeșnice de aur, cele șapte stele sunt îngerii celor șapte biserici, iar cele șapte sfeșnice sunt cele șapte biserici. Apocalipsa, capitolul 6, versetul 13. Iar stelele cerului au căzut pe pământ ca smochinele târzii care sunt azvârlite din pom, când acesta este scuturat de un vânt puternic. Textele biblice indică o structură total diferită a pământului și a lucrurilor de deasupra, iar dacă alegem să le credem, nu putem evita contradicțiile cu teoriile moderne care sunt evidente și clare și nu pot fi reconciliate. Cartea lui Enoch explică în amănunt despre stele, lună, soare, traseele lor, fundațiile pământului, ferestrele cerurilor și natura pământului, așa cum Dumnezeu i-a arătat-o. Avem de asemenea hărți, cum ar fi cea lui Urbano Monte de la 1587, cea a lui Gleason de la 1892 și cea a lui Orlando Ferguson de la 1893, care portretizează un pământ diferit de teoriile de mainstream ale vremurilor. Paradigma ateistă, heliocentristă, Big Bang evoluționistă, controlează spiritual omenirea, eliminând ideea de Dumnezeu, înlocuind scopul creației divin cu coincidența cosmică aleatorie.